Pasiunea pentru moto a început acum 4 ani. În Buzău, orașul meu natal, pe strada Apolon, numărul 1, adică la mine acasă. Ce stai despre ea? Ai mâncat bine de sărbători? Da? Mulțumim pentru alea că au fost foarte bune. Mă, să-mi aduceți ăla de la tort, Da, suportul. Atunci nu erau atât de dezvoltate mijloacele de transport în comun, deci a trebuit să aleg dintre cele două vehicule disponibile la vârsta de 16 ani, motocicleta de 125 pentru A1 sau mașină de B1. Și noi tot așa, copii sau hai să-i facem, aveam și noi vreo 3000 de lei strânși. O vreme. Știi că, uite, am vorbit cu cineva la București, că are o motocicletă veche, că hârcă, măr, de colecție, că să... Mamă, ne-am bărligat. Nu e adevărat. Aia e cu Honda povestea. Păi, Honda, cine a fost prima? Prima a fost, ia uite Nu, prima a fost Yamaha. Yamaha care a vândut-o lui... Honda. Prima a fost Yamaha de la... Yamaha, da. Nu, care a adus-o din străinătate. Și de acolo a pornit totul. De asemenea, și Codruț, cel mai bun prieten al meu și colegul meu în echipă și colegul meu de la școală și așa mai departe, a fost alături de mine când mi-am achiziționat prima motocicletă, pentru că eu îl apreciam foarte mult pe el. El avea deja permis, avea deja motocicletă, îl tot întrebam, motocicleta asta e bună, să-mi o cumpăr pe asta, să-mi o cumpăr pe asta, și el m-a ajutat. De altfel, el mi-a dus și motocicleta pentru a scoate cartea de România, pentru a mă matricula și așa mai departe, pentru că eu nu aveam permis. M-am oprit la un semafor și dintr-o dată în dreapta mea se oprește un băiat cu o bicicletă. A dat pumnul cu mine, mi-a spus salut, Codruț, i-am spus da, și mai departe s-a făcut verde, a trebuit să plec. N-am mai luat nicio legătură. După vreo săptămână sau ceva de genul, mi-a scris un mesaj: salut, sunt băiatul care a bătut pumnul cu tine la semafor. Și a spus și eu sunt pasionat de motociclete, am și eu o motocicletă, și mi-a trimis o poză cu motocicleta lui. La momentul ăla, motocicleta pe care o avea el, cred că era preferata mea, aia și-o dorea oricine. O Yamaha YZF de 125, o motocicletă din 2015, gri, era foarte, foarte frumoasă. A permisul la scurt timp și-a luat și el permisul, adică n-a durat foarte mult, a fost cam 2 săptămâni, și-a luat și el permisul, după care am început să ieșim, dacă nu zilnic, aproape zilnic. Codruț. Nu știu că a venit în fața porții și era ceva sportiv învățat și a zis, ai grijă că să... Dar n-am știu cât de nebunie și ăsta. Am zis că e mai stramă la cam, dar nu. La sfatul unui bun prieten de-al meu, Lolo, la care de altfel și lucram în perioada aceea, ca și ajutor de mecanic într-un set, a zis: băi Vlad, de ce nu te duci să încerci să te dai pe circuit? Că mergi destul de tare pe stradă. Mamă, ce fain! Au spus că este o locație, era apropiată de unde stăm noi. Și a spus că hai să mergem și noi, să vedem ce e. Așa că, la o săptămână distanță de la discuția avută, iată-mă la Motorpark pentru niște preselecții. Am ajuns acolo, mai departe șeful de echipă care era la vremea aceeași, cred că este și acum, a vorbit cu Vlad, l-a luat deoparte, i-a spus ok, vă dați amândoi, și a spus nu, Vlad se dă. Mi s-a oferit o motocicletă, un CF Moto de 300 de cm3, mi s-a oferit un echipament adecvat și mi s-a oferit toată logistica pentru a intra la o sesiune pe circuit. Primul tur pe circuit a reușit să doboare recordul altor 2 piloți care deja aveau ceva antrenamente în spate. Am mers cu 10 secunde mai tare decât cel mai bun pilot la clasa respectivă, care era în echipă la momentul acela. Mai departe am vorbit amândoi, am spus că eu cred în el. Atunci am făcut și eu o promisiune față de mine și față de el. Am zis că mi-am promis și mie și lui că dacă eu voi începe să particip la competiții sportive în urma preselecțiilor, o să fie și el alături de mine. Vom crea o echipă și ne vom da amândoi în cele mai tari campionate din lume. La finalul zilei am pus cheltuielile pe hârtie cu mama, care cu mâna ei blândă pe umărul meu mi-a spus că Vlad, din păcate, noi te putem susține doar din punct de vedere moral. Pentru că acest cost al unei etape era de 2500 de lei la vremea respectivă, iar părinții mei nu puteau susține această cheltuială. Așa că primul meu sponsor, care m-a ajutat să particip în anul 2020 la primele 3 etape competiționale din viața mea, a fost Marius Bărăgan,
căruia îi mulțumesc enorm pentru că el a fost primul om care a crezut în mine. Iar în octombrie 2020 am obținut și primul meu titlu din carieră, locul 3 în campionatul național organizat în Bulgaria, la Plevna, alături de motocicleta mea CF Moto 300, la clasa Super Sport 300. În 2021, fiind primul meu an competițional, iar vârsta nu mai permitea să mă dau la clasa 300 de cm cubi, m-am dat la 600 de cm cubi, adică am făcut un upgrade din 2020 în 2021, iarnă în care am zugrăvit o serie de case, una dintre ele fiind ale unui bun prieten, îl pot considera Virgil Marin, iar în schimbul, ca și remunerare, în schimbul zugrăvirii casei, am primit una dintre motocicletele lui de competiție, un Suzuki GSX-R de 600 din 2007, ca și jumătate din remunerare, iar cu cealaltă jumătate mi-am achiziționat și prima mea mașină ca să mă pot deplasa din stânga în dreapta la competițiile sportive. Așa că, iată-mă cu o motocicletă, dar fără buget competițional. Am început prima etapă în 2021 cu niște cauciucuri de la gunoi, iar echipa mea a pus mână de la mână ca să mă poată ajuta să intru pe grila de start. Și iată-ne la începutul meu, ca și carieră de pilot, pot spune, în adevăratul sens al cuvântului, primul an competițional întreg, prima etapă și prima victorie. Toată lumea, bineînțeles, s-a bucurat, iar la câteva zile distanță, clubul meu moto, alături de Alin Zaina și Marian Toma, președintele și vicepreședintele clubului la vremea respectivă, a făcut ceva foarte frumos pentru mine. M-au luat de mânuță și am mers la toate firmele din orașul nostru, din Buzău, bătând pe la uși. Bună ziua, numele meu este Vlad Chivu, acesta sunt eu, cu niște cauciucuri de la gunoi, plăcuțe de frână tăiate și second hand, benzină adunată de la toți ceilalți colegii mei, taxe de participare plătită din zugrăvit, demolare de case și așa mai departe, pentru că cu asta mă ocupam atunci, și restul lucrurilor adunate mână de la mână. Eu am reușit să obțin locul 1 la prima etapă într-un campionat și prima mea participare vreodată pe o motocicletă de 600 în primul meu an competițional. De firme, doar 2 firme au luat decizia de a mă ajuta. Este vorba de MSD Buzău, depozitul de fier vechi și de prelucrare fier vechi, și Corsar Nautic, care este fabricantul de bărci. Acești 2 oameni, este vorba de cei menționați anterior, acești 2 oameni m-au ajutat în anul 2021, pe tot parcursul anului competițional, unde în iunie am ajuns de altfel și la prima mea etapă a unui campionat european în Grecia, la Seres. Și această etapă s-a desfășurat în felul următor. Practic, orice etapă, ca și în anul acesta, are aceeași desfășurare. Vineri este ziua de antrenamente, sâmbătă este ziua primei curse de calificări și ziua primei curse și duminică este ziua celei de-a doua curse. A ajuns acolo în prima cursă de sâmbătă, la fel cu un buget destul de redus, dar mai bine decât la prima etapă pe care o avusem. Am reușit să obțin locul 5 în campionatul est-european, în campionatul european-balcanic, practic. Iar și acum țin minte că în acea cursă am tocat guma de spate, așa se spune, că tocești cauciucul. Am tocit cauciucul de spate și, din păcate, nu mai putea să mă țină și în ziua de duminică. Așa că trebuia schimbat. Dar, din păcate, bugetul nu îmi permitea. Așa că și acum țin minte că stăteam la ușa cortului, dormeam la cort ca să economisesc bani de cazare și am sunat-o pe mama. Mama care mai avea 1000 și ceva de lei ultimii ei bani. Eram în data de 20, dacă nu mă înșel, și pe data de 10 i-a luat salariu și a ales să-mi trimită mie 200 de euro, adică 1000 de lei, pentru a-mi putea achiziționa un cauciuc de spate. Și iată-mă în ziua de duminică,
care de altfel a fost și este în continuare apogeul carierei mele, ziua aceea de duminică, în care, prin o ambiție și prin ajutor de sus, nu pot să-mi explic, în antrenamentele de dimineață cu același cauciuc tocit de sâmbătă, am reușit să îmi scad timpul cu 2 secunde. Iar în cursă, cu respectivul cauciuc nou achiziționat cu ajutorul mamei mele, am reușit să obțin primul meu titlu în campionatul european, adică locul 2. La o lună distanță de acest apogeu, în care președintele Federației Române de Motociclism m-a invitat și mi-a făcut practic cadou, adică m-a sponsorizat federația, ca să pot participa la o etapă de campionat european, în adevăratul sens al cuvântului, adică nu european balcanic, ci european total, central, cu toți piloții de top, de asemenea din campionate mondiale și așa mai departe, etapă care trebuia să se desfășoare pe 20 august. Pe data de 21 iulie 2021 am suferit un grav accident rutier cu motocicleta, care și-a pus amprenta, pot să spun, până în ziua de astăzi asupra mea. Accident cu 3 zile de comă, cu numeroase afecțiuni, cea mai importantă fiind o triplă fractură de radius cu fisură de ulnă și o hemoragie internă craniană, cu care a rezultat undeva la 17 traumatisme, cheaguri de sânge pe creier. Din păcate n-am putut lua startul la etapa de campionat european, dar am putut lua startul la ultima mea etapă de campionat est-european balcanic din anul respectiv, unde trebuia să-mi apăr titlul. Dar socoteala de acasă nu a fost la fel ca și cea din târg, așa că în prima cursă de sâmbătă am ratat o frânare la 260 de km/h, am ieșit de pe circuit în spațiul de degajare și am revenit fiind pe locul 2. Am ieșit în decor și am reintrat în pistă pe locul 10, finalizând cursa pe locul 6. Iar în a doua cursă am terminat pe locul 4 și aici s-a terminat practic și campionatul. Am pierdut podiumul este-european la doar 2 puncte și de asemenea și etapa de campionat european în anul respectiv. Iată-ne în 2022, unde anul a început cu o nouă motocicletă, o motocicletă pe care MSD Buzău m-a ajutat să o achiziționez, un Kawasaki ZX6 din anul 2014, prima mea interacțiune cu un Kawasaki, o motocicletă mult mai potentă față de cea cu care m-am dat în anul precedent, în anul 2021. O motocicletă cu care m-am înțeles destul de greu și m-am adaptat destul de greu, fiind și un an greu din punct de vedere personal, pentru că trebuia să-mi susțin bacalaureatul, având și afecțiunile de care v-am povestit, neavând nici bugetul atât de mare pentru competiții, deoarece nivelul crescuse foarte, foarte mult și am ajuns la niște competiții foarte importante. Din păcate, în anul 2022 nu am reușit decât să termin pe locul 3 național și locul 10 în campionatul est-european balcanic. Bineînțeles, mi-am absolvit cele 12 clase, am luat bacalaureatul, mi-am obținut diploma, dar din punct de vedere profesional nu a fost un an grozav, deoarece și la finalul anului 2023, după ultima etapă de la Navac, unde am reușit să obțin titlurile menționate, s-a întâmplat și despărțirea de prima mea echipă de curse, ACSR Racing Team, o despărțire amiabilă, care s-a tradus în blocarea legitimației pentru anul competițional 2023. Și iată-ne în iarna anului 2022, în care pornim iarăși de la zero, fără motocicletă, fără echipă, fără buget, fără absolut nimic. Mi-am vândut mașina personală, am vândut tot ce aveam și am achiziționat Kawasaki-ul pe care îl vezi în spate în momentul de față. L-am reparat și l-am făcut în casă, așa cum am putut, iar în 2023, cu ajutorul unor noi sponsori, este vorba de doctorul Vâlcioiu, alături de Clinica de Chirurgie a Mâinii și domnul Anton de la Inulta, am reușit să particip alături de echipa Next Level Racing Team, Bogdan și Mihai, vă mulțumesc enorm, în campionatul național privat Moto RC, unde nu ai nevoie de legitimație. M-am dat cu motocicletă stock, fără nicio modificare de stradă, dar
Anul acesta este un an foarte important pentru că a fost anul în care am gândit, am creat și am organizat școala de curse. A fost un an care m-a educat foarte mult și mi-a deschis oarecum orizontul și gândirea către a ajuta și alte persoane să ajungă în punctul în care am ajuns eu. Deci, 2023 a fost un an cu o motocicletă complet stock, un an fără rezultate decât locul 5 în campionatul privat MotoRC și un an în care am cunoscut-o pe Teodora de la GTC Racing Team, echipa din care fac parte și în momentul de față, care m-a ajutat de la jumătatea anului și până la final ca să pot să dezvolt puțin motocicleta și să obțin de asemenea și acest rezultat. Și iată-ne la finalul anului 2023, adică în iarna trecută, cu speranțe foarte mari pentru anul acesta, proiectul Școala de Curse gata, cu forță fantastică, cu o nouă echipă de curse, GTC Racing Team, cu motocicleta care urma să fie servisată și modificată pentru competiții la bunul meu prieten Georgian Radu. Totul era perfect. Și iată-ne în 2024 cu o motocicletă modificată, cu o motocicletă gata pregătită pentru a participa la cele mai înalte competiții, nu cu un buget fenomenal de mare, ci cu un buget pe care l-am avut alături de Teo și de GTC Racing Team. Și, cel mai important, un 2024 în care vom da startul proiectului creat Școala de Curse. Am început anul foarte, foarte bine, am reușit să adunăm sponsori. Emil de la MSD m-a susținut în continuare. Iubita mea, Carmen, m-a ajutat foarte, foarte mult în începutul anului și pe parcursul anului competițional și nu numai. Și am ajuns la Seres, la prima etapă a anului 2024, unde am obținut locul 3 național și locul 3 în campionatul european BMW. Adică am muncit atâta anii trecuți ca să pot să ajung pe podiumul este european și iată în anul acesta, la prima etapă, am obținut direct un podium european. Roadele muncii și-au spus cuvântul, bugetul puțin mai mare, la fel și-a spus cuvântul și toată mobilizarea echipei a ajutat foarte mult pentru aceste rezultate. Am început școala de curse, am început să promovăm pagina de Instagram, echipa de curse și tot ce înseamnă școala și pe parcursul anului a mai intervenit încă o persoană, dragă mie, este vorba de Valentin. Valentin, care acum este și el pilot în școala de curse Vlad Chivu și în GTC Racing Team. Și iată-ne la final de an, când filmăm acest videoclip, după un an, pot spune, cel mai frumos dintre toți acești ani competiționali pe care am avut până acum. Un an în care au contribuit foarte multe persoane, toată comunitatea Școala de Curse, care îi mulțumesc enorm. A contribuit la rezultatele noastre ca și piloți. Am reușit eu să finalizez anul pe locul 3 în campionatul este european, primul meu podium european din carieră, la general vorbind, la final de an, locul 3 în campionatul național. Codruț a reușit să termine pe locul 3 în campionatul național și pe locul 15 în campionatul european, iar Gabi a reușit să intre și el pentru prima dată la o competiție și a obținut locul 4 în campionatul național, ceea ce pentru un pilot la început este un rezultat foarte bun. Iată-ne apropiindu-ne cu pași repezi către sezonul 2025, care va fi un an, preconizăm noi, și mai bun decât 2024 și de aici lucrurile o să se ducă doar în sus. În 2024 am reușit să achiziționăm și garajul în care ne aflăm acum, care este garajul Școala de Curse, unde reparăm motocicletele din școală și motocicletele noastre de competiție. Și pentru 2025, obiectivul meu ca și pilot este să pot să câștig campionatul este european, să am o victorie, să ies campion este european la clasa Super Stock 600. Ăsta este visul meu, să ies campion, la fel cum am ieșit în 2021, să recapăt titlul
prin forțe proprii și prin ajutorul GTC Racing Team și tuturor sponsorilor care îmi sunt alături și în ziua de astăzi, intrăm în 2025 care ne așteaptă cu dorința unei victorii în campionatul european, balcanic, dorința de a recăpăta titlul de campion național și pentru că în urma tuturor acestor ani pe care vi-am povestit, pot să spun că am obosit, dar nu suficient încât am pierde cel mai important lucru care m-a ajutat să ajung aici. Motivația și dorința de a reuși să fiu cel mai bun și să lupt pentru ceea ce îmi doresc. Și asta voi face și anul viitor. O să lupt pentru a obține cel mai important titlu din cariera mea de sportiv, campion european balcanic. Iar pentru asta stați aproape.